Vlad Țepeș nu a tras în țeapă pe oricine a pus mâna, așa cum au afirmat sursele propagandistice, amplificate mult mai târziu în perioada modernă de mitul lui Dracula, de Hollywood, ori de cultura gotică sau pop art. Primele cazuri de tragere în țeapă în Europa Evului Mediu sunt din secolul XIII și vizează excesele cavalerilor teutoni în Levonia. Un document din 1480, adică la aproape 4 ani după moartea lui Vlad Țepeș, atestă pentru prima dată folosirea acestei pedepse în legătură cu un voievod valah. În acest document, Jupân Neagu le readuce aminte brașovenilor de Vlad, cel care introdusese în regiune tragerea în țeapă, cu care îi pedepsise atât de crunt pe brașoveni în timpul multiplelor sale incursiuni în sudul Transilvaniei. Țepeș a respectat legile scrise și nescrise ale țării, precum și privilegiile boierilor. Prin urmare, niciun document nu atestă că ar fi tras în țeapă vreun boier ori vreun membru al dinastiei Basarabilor. Elitele aveau privilegiul să fie decapitate. Aceasta nu l-a împiedicat pe Țepeș să tragă în țeapă oamenii acestora, așa cum exemplifică episodul pretendentului Dan cel Tânăr, care eșuase în încercarea sa de luarea tronului Valahiei. Sub influență otomană, această pedeapsă s-a generalizat abia în secolul următor, adică în secolul XVI, fiind folosită cel mai intens de către un contemporan al lui Mihai Viteazu, Alexandru cel Rău. Acum vă puneți desigur întrebarea, de unde porecla de Țepeș, dacă nu Vlad a fost campionul acestei pedepse? Care a fost până la urmă primul tiran din istoria Valahiei? Acestea le veți afla în alte 100 de secunde. La revedere! Tragerea în țeapă nu era doar o pedeapsă, ci și un spectacol grotesc de putere. Condamnații erau supuși la o moarte foarte dureroasă, însă mult mai lentă decât ne-am aștepta. Trasul în țeapă trebuia să rămână cât mai mult în viață, să țipe, să se chinuie, să implore milă, astfel încât să-i cutremure și să inducă frică în inima oricui ar fi vrut să se pună cu autoritățile. Există mai multe tipuri de tragere în țeapă: orizontală, verticală, prin stomac ori prin anus. În cazul tragerii verticale, condamnatul era ridicat, iar apoi lăsat ca prin propria greutate să se înfigă sigur în țeapă. În cazul tragerii în țeapă orizontale, condamnatul era legat la sol, iar apoi călăul bătea țeapa cu un ciocan în interiorul condamnatului.